Auzim la toate colțurile bătrânii care nu se pot lipsi de medicamente. Tot pe aceștia îi întâlnim la cozi la farmacii, însă nu ne-am gândit niciodată cât plătesc pe o pungă de comprimate. Mai mulți vârstnici ne-au spus că fac cu greu fața acestor cheltuieli și ajung să plătească și mai mult de jumătate din venitul lunar pe pastile. Am dat 6 milioane pe ele. Cu ce mai trăiesc până la sfârșitul lunii ianuarie? Dau mai mulți bani pe medicamente decât dau pe alimente. Este concluzia la care am ajuns după ce mai mulți vârstnici ne-au prezentat comprimatele pe care le cumpăr lunar. 600 sau 400 de lei pe o pungă de medicamente este un preț colosal pentru vârstnicii care au o pensie medie în țara noastră. Aceștia își trec pe lista de cumpărături ca prioritate pastilele, utilitățile, iar apoi se gândesc dacă mai au bani și pentru alimente. Ia uitați cât de duiu, că păcat că n-am bonul pe medicamente. Ia uitați ce am eu aici. 4 milioane și ceva, nu mai țin minte cât, da, 4 milioane și ceva. Că mai îndă-te de la dispensar un supliment, că altfel dacă le luam și pe alea, am ajungea la 5 milioane și ceva. Și să faceți față. Nu reușesc, fără ăștia eu nu pot să trăiesc. 600 sau 400 de lei pe o pungă de medicamente este un preț colosal pentru vârstnicii care au o pensie medie în țara noastră. Aceștia își trec pe lista de cumpărături ca prioritate pastilele, utilitățile, iar apoi se gândesc dacă mai au bani și pentru alimente. Dați mai mult pe medicamente decât dați pe mâncare. Da. Păi vă dați seama, mi-a dat 10%, mi-a dat 1.400.140 de lei și eu tădui 4 milioane și ceva pe ăștia. Cum să mă pot descurca? Să vină și curentul, mai cumpăr și o butelie la 600-800 cât o mai fi. E greu. Sunt foarte mulți care trebuie să-i dau pe medicamente. Dau câte aproape la 3 milioane de vechi. 300 de vechi. Lunar dumneavoastră cumpărați medicamente? În fiecare lună. Eu cumpăr medicamente din 96 pe fiecare lună. Pensia e mică. Nu ne ajungă. Vă descurcați cu utilitățile? Foarte greu. Coșmarul unui pensionar a cărui viață depinde de medicamente este de neînțeles de mulți dintre noi. Puțini ne gândim cât ajung să dea acești oameni pe o pungă de pastile. Dumneavoastră cumpărați lunar medicamente? Până acum am cumpărat lunar, da. Acum că mi-a murit soțul și oricum se vede că bugetul s-a micșorat, așa nu știu dacă mai pot să mai fac față cu, da, 1.500.000 vechi dădeam pe medicamente lunar. Da. Cât de dificil este să aveți această cheltuială pe lângă utilități, cumpărături? Vă dați seama că este ceva care mă depășește. Când mă gândesc acum că încă nu mi-a venit factura la lumină și la gaze, că am gaze, îmi vine rău. 2021 a fost un an greu pentru toți românii, în special pentru categoria vulnerabilă a țării noastre, care se zbate pentru grija zilei de mâine. Creșterea prețurilor la energia electrică și la gaze naturale a creat haos și îngrijorare, în special pentru pensionarii, care se gândesc că nu vor avea de unde să-și plătească facturile.